Salutare și bine v-am găsit pe canalul FVE Blog. În acest video voi modifica una dintre sursele mele de laborator, iar în plus voi adăuga și o funcție suplimentară pe care o veți descoperi pe parcursul acestui clip. Pentru început, să dezasamblăm sursa mea veche de laborator din această cutie gri, aceasta de față. Desfacem capacul, scoatem sursa aceasta din interior de 24 de volți. Eu voi pune una mai puternică de 36 de volți, tensiune mai mare și un curent mai mare. Scoatem sursa de aici. Scoatem modulul, să avem grijă să-l scoatem așa cum trebuie. Gata, a fost scos. Am pus componentele de formă în interiorul cutiei pentru a-mi da seama cum să le așez. Am ales ca să pun cu gurile de aerixire în față și nu în spate, deoarece sursa aceasta nu se va încălzi mare lucru. În general va sta rece, testat de mine. Am ales pe intrare să pun așa ceva. Știu că sursa aceasta are și ea siguranță fuzibilă de 5 A, lentă, destul de mare. Așa că o să pun eu alta mai mică în zona aceasta. Încă nu m-am hotărât, de 2 sau maxim 3 A. Și da, cam asta e. O să pun și un voltmetru ampermetru în zona asta. În partea stângă modulul acesta, folosit pe post de sursă de laborator. Și aici pentru funcția respectivă suplimentară, unde voi folosi acest modul. Veți vedea mai târziu la ce voi folosi. Am efectuat măsurătorile și notările pentru panoul din față și cel din spate. Iar acum o să trebuiască să decupez. În sfârșit am efectuat decupajele. Nu mi-a ieșit exact cum aș fi vrut, dar oricum mai bine decât cum le făceam înainte. Panoul din față, să dezlipim acest scoci din hârtie. Și panoul din spate. Aici nu prea îmi place cum a ieșit, dar se acoperă. Hai să-l punem de pe acum. Vedeți că se acoperă, nu se mai vede. Panoul față. Vom pune de formă conectorii, doar să văd eu cum vin. Hai că nu arată rău. Am o micuță problemă care se poate rezolva, cred eu, ușor. Pe partea cu acest voltmetru ampermetru de panou am observat că aceste chestii din plastic al carcasei voltmetru ampermetrului de panou sunt prea în interior și nu pot să pun acest PCB, deoarece lovește de afișajul acesta și cel din spate, de jos, pardon. Așa că o să trebuiască să rezolv cumva. În continuare să vedem cum așezăm modulele. Panoul din față, în regulă. Am pus provizoriu aceste module pentru a vedea cum să le așezăm pe cele din interiorul cutiei. Acesta va veni pe undeva prin zona asta. Ideea e să pot așeza și conectorii tip apuc în zona aceasta. Dacă mă așez prea încoace, nu-i bine. Deci trebuie un pic mai așa. A trebuit să fie suficient. Acest modul va fi pe undeva pe aici pus. Un filtru prin zona asta pentru ieșirea acestui modul. Și un filtru tot pe aici pe undeva, văd pe unde pot să-l pun pentru ieșirea acestui modul. Am dat găurile, iar acum vom pune distanțierele. Sursa vine așa. Da, acum e bine. Punem panoul în spate. Se
Cadrează exact cum am vrut. Mai departe, voi realiza două filtre. Am pregătit deja aceste cablaje împreună cu aceste componente, câțiva conectori. Am notat zonele unde trebuie înlăturat cuprul de pe acest cablaj. De curând mi-a cumpărat un set de burghie special pentru cablaje. Acum a venit vremea să le testez. Le-am notat eu ca să nu le încurc. De la 0,6 mm diametru la 1,5 mm. Așa măsor diametrul fiecărui pin în parte și știu ce burghiu trebuie ales. Aici e de 1 mm și voi alege de 1,1 mm. Dacă e prea mic, voi alege de 1,2 și așa mai departe. Sunt perfecte burghiele astea pentru așa ceva. Să văd dacă e suficient. Da, e fix pe fix. O să dau puțin mai mare. Să aleg de... Hai de 1,2. Da, interesante burghie, dar mare atenție că unul dintre ele l-a rupt. Dacă ești delicat cu ele, mai ales cu cele mai mici, ca diametru, sunt în regulă. Oricum sunt foarte ieftine. Să punem componentele pe fiecare PCB în parte. Așa. Hai să tăiem terminalele în exces, doar la acel condensator electrolitic. Gata. Curățăm nițel. Următorul PCB, aici am proiectat din greșeală practic inductorul pe jos. Dar nu nimic, voi pune plusul pe jos și minusul pe sus. Nu e problemă. Nu mă deranjează, dar trebuie să țin cont să pun minusul condensatorului pe sus. Gata și acest cablaj. Dar stai să tai terminalele alea ale acelui condensator. Era să uit. Filtrele au fost făcute. Să vedeți și spatele. Nu trebuie să fie mare lucru. Iar acum urmează să dăm găurile de prindere. Pentru acest cablaj voi pune șuruburi M3. Iar pentru acesta M2. Prima dată o să dau cu burghiu de 1,5, iar apoi vom alege burghiu în funcție de șurubul folosit. Voi folosi burghiul acesta pentru șurub M3. Așa. Iar pentru cablajul ăsta voi folosi burghiu 2,2, deoarece voi pune șurub de 2. Gata. Voi înlătura zona din cupru de pe lângă acea gaură, deoarece nu vreau ca șurubul să facă contact electric cu acest circuit.
Gata. Am decupat. Între timp am dat și găuri în această cutie. Bineînțeles am pus cele 4 distanțiere. Pe spate am pus șuruburi negre. Iar acum putem pune acest filtru în zona asta. În cazul acestui modul, fiind un VAC converter cu XL4015, i-am făcut un mic upgrade, o mică îmbunătățire, însemnând că am înlocuit sârma respectivă, fiind de 0,6 mm în diametru, cu 0,8 mm. Știu că acum pare mai ciudat, însă am observat că înainte, cu sârma din cupru, așa cum a venit kitul, de 0,6 mm în diametru, după aproximativ 10 minute la 24 de volți și 3 amperi, inductorul se încălzea destul de puternic, la aproximativ 92 de grade. Iar cu această îmbunătățire, după circa 10 minute, se încălzește la aproximativ 72 de grade. E o diferență de 20 de grade între cele două. Temperatura ambientală aici este de aproximativ 25 de grade. Contează. Și asta în aer liber. În interiorul cutiei cu siguranță se va încălzi un pic mai puternic. Între timp am montat și niște distanțiere pentru șuruburi M2 pentru a pune aceste module, filtrul și acest buck convertor. Să vă arăt și spatele. Am prins în niște șuruburi negre și arată destul de bine, nu? Să punem modulele, unul aici. În partea asta nu pot să pun șeibă, fără. Am dat găuri în acest panou de prindere a acestui conector, unde alimentăm de la rețea. Punem șuruburile. Șuruburile au fost la limită. Urmează montarea conductoarelor. Vom începe prima dată cu cele de pe 230 de volți. Hai să vin și cu împământarea. Am ales pe dedesubt. Nu știam altă variantă. Minusul de aici și plusul de aici. Venim și cu alte conductoare pentru modulul secundar. Desfac panoul din față, conectorul ăsta de aici. Să vedem cum vine. Da. Intrarea plus minus, ieșirea minus plus. Ok? Aici am atașat greșit conductoarele, însă voi corecta mai târziu. Practic am inversat intrarea cu ieșirea. Nu mi-am dat seama de orientarea conectorului. Să prindem către acest filtru, minus aici, plusul sus. O să prindem de acest buck convertor
Enervant că nu a avut loc să scrie prin zona asta unde e plusul și unde e minusul. Minusul e aici, plusul aici. Intrarea în zona asta. Dar și ce? Pentru că am un buck convertor similar, modul similar, știu deja unde e plusul și unde e minusul. Da? Intrare, minus, plus. Din acest buck convertor către filtrul de aici, minus, plus. Minus, plus. Minus, conductorul roșu, plus. Punem aceste conductoare. Unul duce către plusul ieșirei. Acesta este pentru alimentarea voltmetrului ampermetrului de panou și pentru măsurare tensiunii. Alimentarea și măsurarea tensiunii. Putem să alimentez separat, dar oricum pe ieșire avem 24 de volți, deci e perfect. Conectorul ăsta bloc nu prea îmi place. Se pare că am unele negre mai bune, care par mai bune. O să le pun mai târziu, deocamdată las așa. Las de formă și o să schimb mai târziu. Minusul. Așa. Plusul de aici. Împământarea. Și plusul. Lipit. Punem tuburile termocontractabile. Am uitat să strâng cum trebuie la nu are nimic, îl strâng după. Să scot conectorul la bloc de acolo. Gata, să-l punem pe acesta, negru. Mi se pare mai solid negru. Am mai testat eu. Cele verzi nu prea îmi plac. Cele albastre de pe acest modul sunt chiar foarte rezistente. Și le-a strâns destul de puternic de multe ori. Nu au cedat. Acestea verzi, nu știu, parcă cedează uneori. Se strică filetul ăla. O mai scot pe CP-ul de aici. Gata, asta strânge mai bine. Nu neapărat că cele verzi sunt proaste. Probabil am nimerit eu unele de proastă calitate. Eu am luat setul de pe Amazon, dar se pare că și Amazonul și culmea, cele negre au fost de pe AliExpress. Nu știu, probabil depinde cum le nimerești. Gata. Hai să schimbăm siguranța fuzibilă de aici. Da, sursa are și ea o siguranță fuzibilă, este asta de aici, una lentă de 5 amperi. Eu să pun una rapidă, că nu am lentă, de 2,5 amperi. Cred că n-ar trebui să ardă la pornire. Gata. Am făcut o ultimă verificare, ca să fiu sigur că modul e alimentat cum trebuie și era să inversez din greșeală, să pun intrarea la ieșire, ieșirea la intrare. Am uitat că ăsta se rotește invers, da? Deci ieșirile de aici, minus sunt pe centru, plusul de aici intrarea, plusul de aici ieșire. Roșu ieșire, albastru intrare. Gata, acum e corect. Hai să aranjăm puțin cablurile astea pe aici. Pe partea de alimentare la 230 de volți lăsăm așa că stă foarte bine acolo. O să încerc să le așez pe asta de aici. Cu această chestie din plastic prindem împreună aici. Să prindem în zona asta. Și ultimul șoricel în zona asta. Să alimentăm pentru prima dată. Bineînțeles că am mai verificat să fie totul în regulă. A pornit.
Display-ul acesta se vede doar în filmare, așa, în realitate e tot în regulă. Să aprindem și sursa asta. E în regulă. Am mărit expunerea ca să nu se mai vadă display-ul la aiurea în cameră. Da, acum totul e în regulă. Dacă micșorez expunerea din filmare, se vede aiurea, ecranul voltmetrului ampermetrului de panou. Afișează 24,5 volți. Hai să văd dacă chiar este așa. Da, afișează puțin pe minus, dar se mai poate regla nițel. Da, pentru câțiva milivolți lăsăm așa. Între timp am bobinat inductorul cu două stărme de 1 mm diametru pentru a nu avea căderea de tensiune prea mare pe inductor. Vom face un test la 2 A și 6 A. Da, aici avem și căderea de tensiune pe cablurile de test, e normal. Le-am destul de lungi, nu foarte, dar totuși sunt de vreo 30 cm fiecare. Bun, să măsurăm înaintea filtrului. Avem 11,99 volți și după 11,97. Pe ramura pozitivă avem 8-9 mV, ramura negativă 7 mV. Ideea este că am cositorit trasele din cupru și se pare că tot avem cădere de tensiune. Cumva se pierde prin acești conectori, dar sunt destul de robuști. Să mărim la 6 A curentul. 6 A. Înainte avem 11,94. Cu siguranță avem o cădere de tensiune și pe inductorul din filtrul de pe ieșirea acestui modul. Iar la ieșire, după filtrul acesta, 11,89. Pe bobină, pe inductor avem 28 de mV. Pe partea de jos, 21 de mV. Aș putea cositori mai bine, dar cât să ajute. Hai să măsurăm și ripple doar din curiozitate, la 2 A și 12 V pe ieșire. Sau nu, hai să reglăm la 5 V. Am lăsat puțin mai mult, nu contează. Și creștem curentul la 2 A pe aici. Pe intrare avem între 100 și 150-160 mV. Iar pe ieșire 38-40 de mV până în 50 de mV. Totuși e o diferență. Creștem la 6 A. Pe intrare 150-160 de mV vâr la vârf. Iar pe ieșire între 50 și 70 de mV vâr la vârf. E bine. Între timp am pregătit și un cablu. L-am făcut dinainte, având conectori DC și într-o parte și în alta. Veți vedea puțin mai târziu la ce va fi folosit. Pe această ieșire e reglat la 24 de volți, că așa am nevoie. Să reglăm la un curent de 2 A. Pe intrare, să vedem ce riplu avem, 200-270 de mV vâr la vârf. Și acum la ieșirea filtrului avem până în 100 de mV vâr la vârf. Iar acum să vă arăt la ce va fi folosit acest cablu, având conectorii DC. Da, e destul de lung acest conector. Cred că o să trebuiască să caut alt conector DC de panou care să fie mai lung în interior. Această ieșire va fi folosită pentru alimentarea LED-conului. Da? Uitați. Plus că acest cablu e destul de flexibil și e suficient de gros. Se pare că e de 18 AWG. Nu mai stau să calculez, o să vă pun pe ecran cât înseamnă în milimetri. Să pornim LED-conul. Trage la început aproximativ 3 A și apoi câteva sute, 1 A, câteva sute de miliamperi până într-un amper. Iar acum să aruncăm o ultimă privire în interior, înainte de a pune capacul. Să vă arăt din lateral. Cu siguranță se putea aranja mai bine,
Dar cred că e suficient și atât. Da. Să punem capacul. Și ultimul șurub. Gata. Hai să mai pornim pentru ultima dată în acest clip. Chiar îmi pare rău că am supraexpus nițel, dar dacă nu făceam asta, apărea acel refresh rate în filmare. Cu ochii liberi nu se întâmplă așa ceva, doar în filmare. Și cam aici se termină acest clip privind realizarea acestei surse de laborator cu modulul din partea stângă, plus o funcție suplimentară, adăugarea unei ieșiri de tensiune oarecum fixe, însă putem regla din interior la tensiunea dorită. Eu am nevoie de 24. Și cam aici se termină acest clip. Dacă vă place acest gen de conținut, nu uitați vă rog de butonul like, să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja și vă aștept pe data viitoare. Toate cele bune, la revedere!